Interesează puține putere Bă, pe să-mi și... bag pula mea de pe hai. Te dai la o Hai, parte. să-mi bag pula cine. Dă-te-mi pula mea, chilură. Poate așa. Hai să... Pe B. Deagle? We can go Smoke-uri pe B. fast. Ce? Știu și eu smoke-uri pe B. Vino încoace să-mi dai spoc. Hai să-ți dau eu? Dă mie drop, că știu eu smoke-uri bune. Dau drop Dă-mi aici? Alex, hai. Dă-mi unul drop aici, Alex. Dau eu? Mersi. Te dau să acopăr prețetul. Content. Oh! Content viețile mele. Nimeni? L-am văzut, e acolo, e acolo. La cutia aia. Lasă-mă să dea pichi. Aici, da. Mamă. Da. Nu era ăla. Ok, short. Uita la el, Wagner. Vei și pe... Am dat 92. Da, sunt. Bro, dacă alergi așa... Opa! Ce muzică să ne... Mamă. Am vrut să editez. 3 săptămâni ai cam așa vacanță să ajung. Ia, bă, ce te pui bă în fața mea? Alex, ia smoke, te uiți la ăla și dai W și arunci smoke-ul, gen sari W și arunci Acum? smoke-ul, da? Te uiți acolo și faci jump throw. Nu. Dacă Oh, are- vedem noi. E în site. Bun. Bun. Ăsta intră la Ei, mea. așa de rundă. GG. Nice one. Easy. Bine, zic doar, de că nu merge. Deci eu nu spate așa. Mai sunt. Interesează puține putere Bă, pe să-mi și... bag pula mea de pe hai. Te dai la o Hai, parte. să-mi bag pula cine. Dă-te-mi pula mea, chilură. Câștigam meciul. Pula mea. Ruins. Asta vrea să mă moare, bă, bă. Asta dai un cuțit. Pleacă pula mea. Mai dai unul. Nasty behavior. Alta. Oh, Nu e unul acolo. Nu da speak. oh. Bravo, zeule. Hai, frate. Fac rush, fac rush, fac rush. Bine, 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 easy. Nu, nu. Bravo. Plantează, plantează, plantează. Uite water, uite water. Bine. Da, am zis, mi-a tras că eram în smoke. Ia uite-l. Easy. Bomba aici. Bun. Așa. Bun, bun. Da, pe. Am auzit de auzit, da.
Bun.